Nivelul de civilizație se măsoară la toaletele publice. Sunt locuri care arată o Românie de lumea a treia, precum acest sediu de poliție din Deva. Imaginile dezolante vorbesc de la sine, se poate și mai rău. La una dintre clădirile Serviciului pentru Evidența Populației, echipa observatoră a aflat că toaletele nu există deloc. Sute de oameni, uneori copii, se abțin cu orele la cozi interminabile. Fiți drăguță, o toaletă? Da. Și la stânga. Vă mulțumesc frumos. Nu există apă. Este igienică, nu se mai pune problema. În această instituție fiscală din București, oamenii stau ore în șir la coadă. Toaleta este înghesuită pe unul din holurile instituției și nimeni nu pare să o mai fi curățată de ceva vreme. Le cerem explicații angajaților. Am făcut solicitare către superiori, însă nu am primit răspuns, așa că am mers mai departe la o altă instituție. Unul dintre birourile Evidenței Populației, unde am găsit 30 de oameni înghesuiți într-o cameră și nicio toaletă. O toaletă? Nu, la secția de poliție? Adică aici n-am o toaletă? Nici în sediul poliției n-am găsit una. Agenții ne-au trimis la vecinii privați. O toaletă, că cei de la Evidența Populației înțeleg că nu au. Mergeți în Preco. La meserie? Da. Vii să-ți faci buletinul, iar prima problemă de care te lovește, normal, coada de 30 de persoane la care trebuie să stai într-o cămăruță. Dacă ai nevoie la toaletă, cei din birouri îți recomandă respectos să te duci la benzinărie. Nici în spitale lucrurile nu stau mai bine. Aici, curățenia ar trebui să fie ca la ea acasă, însă bacteriile colcăie în fiecare colțișor al toaletei din ambulatoriul spitalului Elias. Hârtie n-avem. Aici. Cum se poate un bolnav să-și facă duș aici? Iar tavanul e îmbibat cu apă de ploaie. Când le cerem explicații, angajații de la pază ne lămuresc cum se desfășoară lucrurile în instituția sanitară. De ce să cumpăr la tușă? Afară, unde e farmacia, stânga sunt două tușuri. Cei de la Direcția de Sănătate Publică nu au vrut să ofere un punct de vedere oficial, dar ne-au explicat că ei nu avizează decât spitalele și cabinetele medicilor de familie. Restul instituțiilor care au relații cu publicul sunt singurele responsabile pentru aceste situații.